Zi, Văru, facem wheelie tutorial. Filmez. Cum faci wheelie? În primul rând, stați așa să mă dezbrac că sunt călduri. Deci, când faci wheelie trebuie să fii cald, da? Corect, trebuie să fii încălzit. 3 flotări înainte, ca să-ți încălzești antebrațul. Prima dată, vreți să simțiți frâna în spate. Că dacă nu, Dumnezeu să vă ajute. Caput motor 60. În a treia, după, trebuie să începeți încet, să o simțiți. De exemplu, începeți încet, îl ridicați și îl opriți direct din frână. Deci asta e primul tips and tricks, faci broaște, ca să înveți frâna. Aici au scris un exemplu. Asta mai mult în timp ce te miști, te duci așa pe la 10 km la oră, a întâia și faci broaște. Acum un exemplu din meu. Și asta face parte, că nu o să știe să ridice. Acum, oprește motorul, că avem de făcut o observație. Dacă cumva motorul tău nu se ridică, problema vine de la acest pinion albastru și de la acest pinion uriaș pe față negru. Să se ridice motorul, trebuie pinioane mai agresive. La configurație de 125 cu steluță, 14 pe față, 45 pe spate, top speed 120, 70 subturat, se ridică cum vrei tu. Corect. Dacă nu poți să ridici, înseamnă că pinioanele îți devine. Dacă și pinioanele sunt mici și tu nu poți să ridici, înseamnă că n-ai Bosch, n-ai coaie. Corect. În timp ce vreți să-l ridicați, trebuie să fiți atenți la ambreiaj și la accelerație. Am depinde și de motor, dacă aveți motor care se ridică numai din accelerație, bine. Recomand să ridicați din ambreiaj, că îl ridicați mult mai controlat. Aici lăsăm încet ambreiajul când pornim. Bun. Și după, când vrem să-l ridicăm cu un deget și lăsăm deodată ambreiajul. Mai și tragi de el. Deci trebuie să și tragi un pic de el dacă ai coaie. În suspensia față, Da. să te dea pe spate. Aha. Da, dacă faci așa din prima zi, să-mi dai mesaj. No, bun. Da, deci asta, cam așa trebuie să arate wheelie-ul tău. Cam așa trebuie să arate wheelie-ul tău după a doua încercare, corect? Bine, facem acum de pe motor o încercare. Prima dată o să mergi așa pe motor, te uiți aici în bord, dacă n-ai bord, te duci încet, eu sunt la relativ acum. Și piciorul tot timpul pe frână, te duci așa la 10 la oră și dai ori din gaz, da, la mine poți să dau și din gaz, dar mai bine e cu ambreiaj. Și faci broaște. Vezi, îl ridic și pun frâna înapoi să mă duc înapoi. Bun? Poți și din a doua la viteză mai mare, dar nu recomand pentru că o să-ți vine tot timpul dorința de a-l continua. Și deci wheelie-ul tău trebuie să arete așa pe spate, subturat. Nu trebuie să arete așa. Deci, ați văzut, nu trebuie să fie un wheelie de genul. Ăsta e un wheelie de căcat. Dacă începi de la început să faci așa, nu o să știi wheelie niciodată. După ce ați trecut de etapa asta, o să puteți să vă ridicați liniștit și să coborâți chiar și fără să pui frână. Încep etapa de a schimba viteza. Dar asta povestim încă o dată noi doi și după aia vă arătăm. L-ai văzut ce-a făcut? Ce-au făcut? Și-a pus piciorul așa pe ghidon și-a dat wheelie. Ce handicapat. Deci am arătat cum să învețe frâna și am arătat cum să ridice. Corect, bravo. Ce urmează? Spor, să nu muriți. Da, sporul. Nu, schimbăm viteza. Chiar În acum. timp ce sunteți în wheelie, în balance point. Adică balance point e, cum să explic, când nu trebuie să accelerați și mergeți așa și îl țineți puțin numai cât să nu meargă pe față. Da? Îl controlați și din frână. Adică să mergeți pe spate, dar nici în față. Când sunteți acolo, schimbați în sus. Da, și de ce schimbăm în sus? Schimbăm în sus ca să nu ajungem în turații mari și atunci când tragi de accelerație atâta să fii așa. Noi nu vrem să facem wheelie din accelerație mare. Și nici la mână, când sunteți în turații mari, o să fie foarte obositor. Că tot trebuie să-l țineți acolo, să-l țineți așa și nu dați numai atâta cât dați dacă schimbați. Că dați frâna de motor te trântește înapoi și tot așa o să arate wheelie-ul tău ca un căcat. Vă alegeți o viteză care să fie nici prea scurtă ca atunci când te ridici să
spinture mari, dar nici pe lungă. Mie mi bine a doua pe la 20-15 la oră. Și ridicat. Ăsta nu a fost balance point. Ăsta a fost power wheelie. Trebuie să simțiți înălțimea la care sunteți cât de cât aproape de balance point, nu chiar în balance point. O să fiți cu distanța de pământ cam atâta cu rota față și atunci o să schimbați viteza. Deci o să vă ridicați așa și schimbați viteza. Asta auzit, a schimbat viteza. Și acum când îți sus, mai schimb o dată viteza. Acum și dacă dau full gaz, ați văzut că coborăm, i-am dat full gaz și tot nu m-o dat pe spate. Deci nu o să mai aveți niciodată frica de a-l da pe spate. Dau gaz, schimb viteza. Și acum e foarte controlabil. Și am schimbat viteza și în jos. Dar asta cu timpul. Acum, ce trebuie să mai faceți? Să încercați. Dar cu protecții. Așa că trebuie să încerci cu protecții. Da, protecție. Da! Nu-i voi! Caput! Cotele! No handbrake! Ain't folding under pressure, I ain't switching for no hoe. I ain't talking to no cop and I ain't telling on my bros. Ain't no killer, but don't push me, fingers itching on that pole. Niggas